Studenții au dat lovitura și au umilit campioana CFR. Sportul a deschis scorul după o gafă în defensiva campionilor speculată de Tibi Bălan. Clujenii n-au avut replică în primele 45 de minute. Albnegrii și-au dublat avantajul după o oră de joc. Varga a șutat, mingea a lovit transversala, apoi a ajuns la Tibi Bălan, care și-a trecut în condubla. Peste alte 2 minute campionii erau knockout. Pătrașcu a revenit cu gol pentru Sportul după aventura italiană. Nervos, Traore a avut o intrare criminală la Irimia și a văzut roșu. Peste alte 7 minute ardelenii au mai pierdut un jucător, Cadu fiind eliminat pentru o intervenție în poziție de ultim apărător la Curelea. În minutul 90, Ferfele a ratat ultima ocazie a meciului. După ce l-a întors pe Nunio Claru, a tras peste poarta goală. Chiar dacă CFR a pierdut fără drept de apel în fața studenților, finanțatorul campionilor nu schimbă încă antrenorul. Concluziile lui Pascani la finalul meciului din Regia au fost însă dure. De cacao, haideți să spun corect, de cacao, da. Totuși, finanțatorul din Gruia mai are răbdare deocamdată cu italianul Mandorlini. Mandorlini rămâne, nu, pentru că la noi, cum s-a spus, de obicei când se reconfirmă un antrenor, sigur va fi demis. Eu v-am dat și explicația pentru care consider că cei care au pregătit echipa în vară trebuie să rămână. Adică dacă e rușine, cum să spun, să fie rușinea lor dacă mâine aduc un alt antrenor, acel alt antrenor automat îi dau un alibi, el preia echipa după un 0-3 încasat în fața unei nou promovate, acel antrenor să spună că el nu poate garanta nimic. Gașca nebună a dat apă la moară contestatarilor lui Mandorlini. Nu am decis noi soarta domnului Mandorlini și a decis-o dânsul singur. Noi doar ne-am făcut treaba, era normal să jucăm, să câștigăm, pentru că avem mare nevoie de puncte. La meciul ăsta nu arăta ca o echipă campioană, dar și dacă câștigi campionatul nu ai cum să câștigi toate meciurile. Sunt fer convins că CFR Cluj o să-mi activeze în Champions League și o să arate al fotbal. Vasile Șima nu mai are o gașcă nebună în Regie, ci o echipă experimentată care poate bate pe oricine. S-a convins de forța studenților campioană în titlu care a plecat în genunchi din Regie. E un alt fel de echipă acum, e o echipă experimentată cu jucători de un anumit nivel, cu jucători care, nu știu, Pătrașcu a căzat 6 ani afară, sunt jucători care au majoritatea jucătorilor au fost între 23 și 29 de ani. Nu mai suntem echipa care eram tânără. O să vedem ce o să facem în continuare. Noi jucăm la victorie meci de meci. Nu ne așteptam, dar am pregătit bine meciul acesta, zic eu, și vreau să felicit pe această ocazie echipa și în special apărătorii noștri. Este un meci câștigat de toată echipa și sper să facem în continuare și la Craiova și apoi restul meciului. Tibi Bălan a fost actorul principal în piesa din Regie în care campioana CFR a fost îngenunchiată de Sportul. Dubla de senzație a mijlocașului a făcut ca scaunul lui Mandorlini să se clatine și mai tare. Vasile Șiman își freacă mâinile de bucurie și așteaptă deja oferte pentru fotbalistul care a ajuns la 4-a reușită în acest sezon de Liga 1. Nu vreau să fiu egoist, vreau să-mi ajut pe echipa cât de mult pot și mă bucur dacă reușesc. Tibi Bălan și orice jucător costă exact atâta cât oferă cineva, dar noi putem accepta sau refuza. Tibi Bălan, îi găsiți vreo echipă în altă parte? Deocamdată nu se pune problema, pentru că Tibi, ei au un obiectiv aici, dar nu știu ce va fi la iarnă și nu este singurul Tibi. Toată echipa a făcut un meci bun. Bălan e un jucător foarte bun și sunt convins că este dorit de foarte multă lume. Eu sper să continue evoluția din acest an, pentru că încă își mai poate spune multe în fotbalul nostru.